Eli, pe ce se bazează relațiile trainice în familie? Bună întrebare. Cred că pe respect. Respect și încredere, astea sunt chestiile care și eu sper să le am în familie. Mea de viitor sau în orice relație, asta să fie respect și încredere în fața lor. Dat fiind faptul că este respect, înseamnă că lucrurile care le spui, le faci și așa mai departe și dacă este și încredere, atunci sunt două lucruri care trebuie foarte bine combinate. Dragoste? Ar fi și asta. Ar fi. Poate. Dragoste, Nu neapărat, da. Da, dragostea e o chestie care vine din interior și trebuie să existe. Nu că trebuie. Aici să spui că trebuie, e o variantă mai foarte așa. Dragostea e dragoste. Dar respectul și încrederea trebuie să fie. Ai încredere, nu te iubești, asta și cel mai important. Care este personajul tău artistic preferat? Personajul meu artistic preferat dintr-un film oricare? Sau prin carte sau alte surse? Păi, sunt cred că două, nu ce mai aș putea spune. Unul ar fi Scoifeldul în așa numitul Pobeg. Și a doilea, care îmi place foarte mult chestia și m-am pasionat în ultimul timp, asta e personajul principal din Lie to Me. Ce ar fi limbajul non-verbal, spune foarte mult despre oameni. Aici sunt două momente, avantaj că vezi foarte bine ce omul de minte sau nu știu ce vrea, ce are el în cap. Și a doilea avantaj că câteodată mai bine nu știa ce are el în cap. Și încă un dezavantaj că din moment ce știi toate chestiile cu mimica, non-verbalitatea și așa mai departe, tu nu mai poți minți, pentru că îți dai seama toate chestiile care apar la tine în față și te concentrezi asupra lor și deja te pierzi. De aceea trebuie să te vii deja și tu sincer. Și asta e și un avantaj și un dezavantaj. Da, într-adevăr, este un foarte mare număr de cărți care ne învață cum să mințim. Probabil că este un interes foarte mare față de această problemă. Dar cartea preferată? Cartea preferată? Dacă să luăm așa, că am citit unii cărți, dar cartea preferată totuși până la urmă să fie From Good to Great de Jim Collins. Dacă ai putea să călătorești în timp, în orice perioadă, de când există omenirea, în care state ai oprit? Înainte sau în urmă? Da, oricând, absolut. Bună întrebare, dar cred că aș merge în spate și anume atunci când m-am născut, să văd procesul. Că mi-ar fi interesant să văd. Dar ca perioadă în care să trăiești? Dar ca perioadă în care să trăiesc? Și normal că aș vrea foarte mult în viitor să văd lucrurile cum vor să fie, cu toate că și asta destul de relativ e bine că trăim așa. Dar aș vrea mult pe timpul lui Ștefan cel Mare, pentru că personal îl văd o persoană, un lider foarte puternic și avea un management bine pus în Republica Moldova, care era de atunci, și mi-ar fi interesant să văd cum el a reușit și să-i dau câteva întrebări cum a reușit să obții toate rezultatele. Te rog foarte mult, dacă îți reușești, să-i adresezi o întrebare din partea noastră, să vezi dacă într-adevăr sabia lui cântărea 70 de kilograme, pentru că se vehiculează foarte mult că era 70 de kilograme în greutate și pare un pic așa irealistic, însă nu se punea la îndoială pentru că este Ștefan cel Mare. Că atunci poate eu nu eram mai puternic. Suntem siguri de acest lucru. Dacă ar fi să înțelegi locul în care te-ai fi născut, ar fi asta tot Republica Moldova? Da, tot Chișinău. Da, sigur. Eu cred că asta e o chestie care mi-a dat viață și multe lucruri. Am învățat anume Chișinău și Republica Moldova, că am făcut multe greșeli și multe găuri am ars din care am ieșit, eram intrat, eram ieșit, eram intrat și asta spune cum entuziasmul e ce atunci când treci din gaură în gaură și nu-ți pierzi entuziasmul și asta e cel mai important. Churchill spune, Da, dacă nu Churchill. Passing through failure without losing your enthusiasm. Poți să faci și cursuri în engleză, prin urmare. Probabil. Da, asta în engleză și predau la facultate. Da? Da, nu ai spus nimic despre chestia asta. Pentru prima dată anul ăsta a fost o inițiativă personală de a preda în Universitatea Tehnică la filiera anglofonă Managementul Resurselor Umane și Comunicarea. E o variantă care am avut-o în ONG și îmi plăcea foarte mult și din ceea ce învățasem la facultate credeam că este necesar puțin de schimbat și de a diversifica lucrurile
și de a-i focusa puțin și pe studenți în sfera de public speaking sau de a înțelege dezvoltarea personală și cât e de important pentru ei. Anul ăsta am încercat multe lucruri cu ei, sper că pe unele locuri mi-a reușit, pe unele locuri nu părea, dar am încercat de a da multe lucruri care le-am învățat cândva să testez cum merg lucrurile. Pe anul viitor, din moment ce o să fiu, dacă o să fiu profesor încă o dată, am să structurez lucrurile și să încerc și alte lucruri mai interesante. Și eu am o politică de universitate mai diversificată, adică nu mă văd eu doar acolo. Și de ce am diferite invitații de la ODIM sau din anumite companii din politică și așa mai departe, care și-au prezentat punctul lor de vedere într-anumite domenii. Și asta studenții au, din ultimele evaluări care le-am primit de la ei, pentru că eu sunt o persoană care cer feedback-ul, am cerut, dar am scris că e destul de deschis și asta aș recomanda și altor profesori din când în când să mai chemi un specialist care la ei, pentru că sigur să li povestească ceva interesant studenților. Da. Elie, ultima întrebare. Cum ai dori să mori? Bună întrebare. Și nu mi-e frică de ea. Pentru că în time management se spune trebuie să ai o misiune în viață și misiunea care mi-a pus-o și de mult și asta e faza cea mai importantă, că misiunea ce reprezintă este cei ce o scrii pe piatra din mormânt după ce să murim. Și nu mă uit la momentul ăsta, am fost la multe seminarii în care era ceva de genul te duci și îți dai seama că tu ai murit, ce faci, ce vorbești lumea și așa mai departe. Misiunea care mi-am pus-o de mult și sunt sigur că am să mi-o realizez, asta e să construiesc un orfelinat pentru copii orfani. Și asta e lucru care îl doresc din moment în antreprenoriat să realizez o cifră de afaceri care să-mi permită să, poate, dacă nu construiesc, cel puțin să aleg pe unul care este și să-l dezvolt, să investesc o sumă destul de mare acolo, ca să ia viață misiunea care mi-a pus-o de mult. Elie, îți mulțumim foarte mult! Da, mersi și vouă pentru invitație! Azi e sărbătoare acum și noi te-am rupt un pic probabil la masă și te duci înapoi să sărbătorești cu familia sau... Da, sau mergi la muncă, nu cred că mergi la muncă. Nu, e Crăciun de la Crăciun fericit, trebuie să vrem la fiecare. Da, apropo și înseamnă pentru tine Crăciun. E ceva așa de familie, în principiu. Ei trebuie să petrec în companie și prietenii deja la anul nou. Eu va fi mai probabil. La biserică mergeți? De Paște? Mergi cu ouă, mergi? Da, familia, în principiu, tot pe partea noastră. Trezești dimineața, 3 noapte, probabil. Am încercat și toată noaptea, dar de obicei mă culp mai devreme. Și mergem mai dimineața. Când nu am probleme cu trevitul, că fiecare dimineață este tot strict la timp. Time management. Da, chestia importantă din viață. N-ai problema cu ceasul, cu sunul sau telefonul mobil sau pui tot 10 minute înainte, 5 minute înainte, până iar trezești 20 minute și îți pare că mai mic important, mai dormi, mai... Cum îți place tot? Deja mi-am prins tot în cap, știu la ceva mă trezesc, tot ce mă cult, totul e structurat, din punctul ăsta de vedere nu mai am probleme. Cândva când eram ca student, da, era mai greu în dependență de ce oră am, să mă trezesc sau nu, mă trezeam și îmi dădeam seama că cred că nu-i interesat. Deja acum e foarte interesant fiecare zi în care trăiesc și de ce nu am problemă. E destul de ok. Mai ai nostalgie pentru timpurile din facultate? Da, am rămas acolo, profesor. Da. De partea cealaltă, da, la tu fii să faci ordine, să dai lecții. A fost mai emoțional prima zi când te uitai și deja vezi la domnului, vezi la domnul profesor, dar repede am trecut, sunt destul de friendly. Ai ceva creditul în buzunare pe casă să termină la universitate? Creta? Am reflexul ăsta când intru în facultate să-mi cer creta. Studenții cam să uit, mă duc după creta. Da, așa, da. Aș tinde totuși poate universitatea noastră într-o zi să aibă flipchart-uri și marketing sau whiteboard. Nu folosi așa cuvinte. Nu le putem pe Din domeniul training-urilor. Trebuie să venim la training, nu? Da, e o șansă și asta. Pe aceea și nu au foarte mult să vedem cum licuri lucrurile. E o chestie interesantă. Poate mai mici pe urmă. Absolut. Și ești foarte organizat, foarte bine ordonat, după câte am observat până acum. Să adună oricum toată, eu știu, toată rutina. Cum o arunci în... Cum te odihnești în sensul în care să fii iarăși la felul nou și să nu ai tot bagajul ăsta de greutate din stres până la urmă.
cel mai fain lucru care îmi place la mine e baza că fac ceea ce îmi place. Și atunci văd pe ceea ce fac ca unii. Acum nu mai am o discuție cu un partener, acum o să mă văd la universitate și o să predau un training, o să mai am un training acolo, pentru că cam tot fac ceea ce îmi place. Și asta e cel mai important. Ceea ce îmi place, îmi și fac. Asta în general, destul de frumos. De asta, odihnă o văd când vin lucru. Și considerul că s-au fericit? Cred că da, dar m-am gândit puțin. Un pic a fost, dar o latență, Da, să văd în principiu. Sunt o persoană fericită. Mai sunt niște lucruri care vreau să le fac să devin și mai fericit, pentru că este spațiu. Acolo, dar la moment mă consider o persoană. Cât de mult îți permiți să visezi? Să visez noaptea sau în general? La general, pentru că noaptea nu poți controla. Da, foarte mult.